salutare la toți fraților. Eu sunt Albert. Facem aici un nou video, dar doar că de data aceasta pe Astrix România, mă scuzați că se aude sunetul acesta de la elicopterul ăla. De data asta pe Astrix ne-am mutat pentru că pe Haze am luat jail. Nu știu de ce. Deci am ieșit după ce am făcut un clip și am reintrat și pur și simplu sunat jail 120 de checkpoint-uri am. Am zis, las că mai fac să le mai fac o dată iarăși. Nu uitați să apăsați voi acolo pe butonașul de like, să dați și voi un subscribe. Și vă promit că la 1000 de urmăritori voi face face reveal, ok? Acum voi vrea să merg, asta v-am închis-o, cred, nu? Stați așa un mic. Da, vreau să merg să mă angajez la Smurg. Că nici aici n-am loc de muncă. Să vedem unde dacă e cineva pe acele. Dacă nu avem o variantă să sunăm la Smurg și vine și... Na. Aici tot nu e nimeni. Aha. Da. Ce? Ce zice asta aici? Ia un mecanic la Smurg. Talent. Păi atunci vom suna la un Smurg, nu? Care sunt. Am măcar telefon. Hai că avem, dacă e și n-avem nici bani, deci... Da, asta e, mă, că o să mergem... Stați așa. O să mergem la mecanic. Că... De ce? Poate ne angajăm acolo. Bine, am venit mai devreme, m-a ajutat unul cu mașina că mi se stricase. M-a ajutat un pic să-mi o repar și am discutat cu el și așa, dar ce asta? Așa mi-a zis că nu pot să mă angajeze pentru că eu am 12 neuroni, gen. Trebuie să am minim 16, gen. Mă refer neuroni de ani, practic. Ce asta, mă, eu am talon măcar? Poliția. A băgat loc în pas. Bă, sta, bă, dă-te, bă, așa! Ia că m-a luat puțin. Vedeți aici acțiune, fiat. Bună seara! Bună ziua, domnule, bună ziua! Agent Alex Vancică din cadrul departamentului meu paletă. V-ați dat cunoștință că... Am încărcat viteza, domnul meu? Nu viteza, domnule, dar Am condusul depășit acesta... pe linie continuu. Condusul al dumneavoastră nu este prea prudent. Adică vreți să spuneți condus imprudent, da? Ați condus neadecvat, ca să vă spun așa. Am înțeles. Puteți să-mi dați un buletin, vă rog? Buletin? Păi stați așa că o să verific torpedou aici, că nu știu. Imediat. Ia vedeți. Nu, am greșit eu, stați așa. Acum. Ia vedeți. Ok? Da. Da, să mă uit aici, să vă caut. Da, mă scuzați, dar mergeam și acum să mă angajez la mecanică. Auziți, dar aici pot să intru și eu așa, fără să merg să depun CV pe aplicația albastră, poliție? Nu, trebuie să depui CV. O să te las în pace în seara asta, nu o să te sancționez cu nimic, pentru că nu ai nimic pe numele tău, niciun cazie sau orice altceva. Doamne ferește, domnule, eu mereu ascult legea, dar numai că asta s-a întâmplat ceva, că m-a sunat un prieten de-al meu, că și-a mâna și trebuie să merg să-l aduc la spital, că e singur în service acolo. Și trebuie să merg să-l ajut repede, că... Da, dar nu contează chestiile astea, să aveți o seară bună. Mulțumesc frumos, la fel. Ma zile bune. Îmi place de polițistul
așa cu el. Bine, am mutat și eu repede briceagul ăla, că... Dacă vă întrebați de ce prima dată am mutat în torpedou banana aceea, voiam să văd dacă scrie deasupra capului, gen, dacă scrie că ID-ul cu tare a mutat obiectul nu știu ce în torpedou, gen, că la unele servere scrie, știți? Și de-aia, că după aia vedea la că mutam un briceag și o bută mă duceam, că dacă voia să percheționeze sau așa. Ia uite aici, uite și asta. Unul polițist. Eu ce scoate flacărea asta înainte. Ia uitați. Op. Ma. Steaua mea. Băi, ești nebun, mai pornește și asta, mâncați. Bă, da, prostul. Hai că știu și o limba română nu prea bine ce aveți. Sau nu să ne angajăm pe tir, mă? Care merge și pe tir. Că nu știu la mecanic de. Ia uite-l pe ăsta aici. Eu cum bag și aici cu el. Ești bine, mă? Nu e nimeni. Da. Da, mă. Asta nu merge. Ce pot să facem? Oh, bă, ce somn mie că am venit la școală. Toată ziua la școală, 6 ore am... Mai de capul mie. Aproape m-a dormit pe bancă, să zic. Că am adormit un pic așa, dar nu prea. Somn, domnul, dar lasă că-ți dorm la noapte de aia. Mă picat și... Așa se merge! Păi, mergi cu 2 la 1 pe aici, mâncați-și! Ia zi, domnul, așa se merge? Păi eu așa se merge, păi tu nu vezi că mergi cu 2 la 1 pe aici, mâncați-și! Păi vreau să ce râzi la mine? Eu vreau să parchez și tu ce faci? Tu vine așa, după aia care vine pe sus, păi ce faci aici? Îi curbe pe stânga, pe la spate? Pentru limba română apăsă asta 1. Pentru limba română pe asta 2. Ai grijă, tu știi cine sunt eu, mă? Nu, și Zi, mă știi cine sunt? Albert, încă tată cunoștință. Hai, stai, n-ai Păi, mă interesează. toți handicapați. Ia, stă pe repet o aici. dată ce ai zis. Păi stați toți pe acelea. Tu dai în mașina mea? Tentativă de omor? Nu. Tentativă de omor? Nu, nu. Acum se închid. Ia stai așa că spune apoi. Ia-te firea naibii, mai și pulți aici, mâncava. Eu vreau să văd la care o dovadă. What the fuck? Ia-te naibii, stau eu acum în ce cu toți proști. Ia tragi un pic pe De dreapta. ce intri mine?
Domnul polițist! Domnul polițist! Mă agresează, intră în mine, domnul, mă lasă în pace! Domnul polițist. Bă, Ascult. scuzați-mi vocea dacă Acum la mecanicul. așa, că Am voce fost, mai da, am răcește. scos mașina din garaj, domnul a venit cu viteză, a intrat în mine, Nu este adevărat așa ceva, nu. după aia O să stați m-a acum să vedeți că înjurat, stau eu să mă cer cu ăștia aici. s-a urcat în mașină, Fără s-a o plecat. dovadă, Dă și poți să-mi arăți chestia asta, eu nu pot să te cred. Adevărat, asta vreau și eu să văd o dovadă. Deci arată o dovadă. Să vedem. Ai dovadă să arăți lui domnul un GoPro ceva? Tu ai? Păi eu n-am, dar tu ai venit primul cu plângere, tu ai venit aici și ai intrat un pic când mine mi-a zgrea mașina. Tu știi cât costă zgrietul? Dă încolo, chiar dacă e golf, nu-mi pasă că e golf. Păi da, Dar nu, eu nu cer niciun ban, că eu nu știu vreau cum să mă cer zic, cu tine. prima sau așa. dată, Eu nu nu știu vreau să mă care cer cu tine, a dar intrat treaba e că... în Da, cine. acum. Păi bosule, eu mai întâi vreau să văd o dovadă, că poate tu aici vii și minți acum, domnul Păi polițist. eu de unde n-are știu că de tu unde nu să știi. minți? Mai devreme că am intrat în Păi tine. pe asta v-am cerut ce v-am cerut. Păi da, domnule, eu n-am venit aici, nu m-am plâns, eu doar v-am spus că a intrat acum un pic când mi-a scădea mașina. Și eu aș dori să Păi, văd ai un venit să GoPro zici care că te are. agresezi. Eu aș dori să-i... Eu am venit doar ca să Domnul, explic. domnule, stimate domn, aveți un GoPro ca să arătați la domnii polițiști? Că și ei trebuie să aibă ceva, nu? Ca să poate, că după aia poate n-are voie să mă sancționeze. Eu nu pot să ia pentru pe asta. o sancțiune sau ție. Păi Dacă nu asta, pot tocmai să-mi- asta să-mi ziceam și eu com- acum. Să ai un martor sau să-mi descrii situația. Sau un Bine, mi-ai avocat descris sau așa. situația, dar Hai că ce fraier e și ăla în cavaș. Lasă-o așa. Lasă capul de ceapă. Zi bună, domnul polițiști. frumos. Să treci. Ați văzut bă, cum se face treaba Nu știu de repară, adevărată? mă, Dani. Da, dragi, poți de... Păi ați văzut cum? Nu știți mă voi astea. Gata. Ia că mergem mai Bun, rog hai de că mă ăsta duc ca să să aud mă mașina, angajez. da? Domnul, hai te rog eu frumos să angajează-mă și Vreo pe mine. mecanic pe aici? Aveți răbdare. Domnul, puteți veni un pic, domnul care... Nu pot. Mai... Bă, dar un ai pic. răbdare, mă, copile, odată, mă. Dacă o zis să ai răbdare, ce dracu atât insisti? Ferrari, dă-te și tu la o parte să plece să mergem. Domnul, băi, vreau și să mă angajez că... N-am loc de muncă, nu. Depui CV, fratele meu, nu știi ce la? Da, Bă, că n-am n-are, deci asta e a treia oară când îi spun, n-are neuronis pe cât îi trebuie și el tot vrea să se angajeze. Și ce e așa de greu, copile? Cât de greu să înțelegi Da, un Poliții, lucru, dar un așa lucru vă să faceți voi înțelegi. treaba? Stați degeaba și vă uitați? De 3 ori am spus că nu are neuronis. El vrea să se angajeze, să se angajeze. Bă. Da, nu. Ce vrea mă și tu, urâtule? Bagi în fața mea? Auzi, ai 10 lei? Ai 10 lei? Nu. A, bossule! Da, serios. Am datorii. Păi ai datorii și la mine, nu știi că eu sunt la de el? Care ai venit și mi-ai cerut 30 de milioane, acum îți cer Băi, de ia 10 așa în pula mea că deja mă nervez. Păi el ai venit de ții datorie la mine. O să stau capul jos, taci. Ce facem, mă? Ce ai zis? Vezi, dacă e 1.500.000 la urmă, nu prea mă leam. Asta ți ești driftul, bă. Logan. Ce mașină mișto am eu. Da, uitați, bă, deci... Cam așa se face treaba pe aici. Polițiștii ăia, îți de treabă aș putea să zic. Domnii polițiști, chiar sunt de treabă. Dar ăștia la da, nu pot să zic nimic de ei. Brrr. Bă, mașina cu e aici.
aici așa frumos. Tragem frâna de mână pe care nu avem. Ne dăm noi pe avarii, nu? Merge avariile, hai că merge. Ce se aprinde, mă, decât astea de aici? Și aici? Numai afară. Bravo. Și facem noi așa o șmecherie aici. De pe slash shop. Să vedem, dar... Hai că m-a ajutat. Ia uite-l pe acu, ce viteză merge, bă. Așa. Băi! Ce mai enervat? Las că nu mergi. Pres toate astea, fii atent că nu mai am eu așa chef de nimic. Și am aprins becul ăsta din interior. Care nu merge nici ăsta. Stai așa că mă uiți la ceva, e cam greu să controlez cu mâna stângă. De fapt mâna dreaptă, mă scuzați. Dreptași, dar... Știi și voi cum e treaba cu asta. Careva 14 lei, nu 10 lei? Uite magazin. Mă scuzați că se vede așa câteodată prin hartă. Dar încă n-am monitor foarte bun și când filmez cam așa se vede, n-am ce să-i fac, fii atent. Bă, ai 10 lei, bă, dă și mie 10 lei să-mi iau ceva de mâncare. Mamă, vă rog. Dă și mie 10 lei, altfel o să regreți. N-am bani. Dă și mie 10 lei. Până nu... Fii atent, îți cânt o melodie și dai și mie 10 lei, da? Hai, auzi. Și dansezi, fii atent. Da barap stai riba, dă și mie 10 lei. Da barap stai riba, dacă nu te bat, te arunc pe geamul ăsta. Da barap stai riba, dă și mie 10 lei. Da barap stai riba, ai grijă să dai 1 milion. Ți-a plăcut? Staci. Oh, frumos. Hai de drumul de aici, că să-mi iau de aici să mâncare. Dă-mă drumul de aici, n-auzi? Ei. Băi, ți-am zis, ai răbdare, lasă-mă jos. Lasă-mă să-mi iau de mâncare. Băi. Eu sunt primul aici, așteaptă la coadă. Așa. Deci, noi avem un iPhone, trebuie să ne luăm. Dacă se bani avem. Și... Bă, știți cum pot eu să fac bani mulți, mă? Vreți să știți? Deci, acum, spuneți-mi și mie ce să aleg, da? Gândiți-vă repede, vă rog eu frumos. Ori, de 1000 de lei, pardon, de 100 de lei, cumpărăm o lansetă, mergem la pește, vindem pește, facem bani. Ori, de 100 de lei, luăm niște zaruri, jucăm barbută și câștigăm bani. Voi ce să fac? Bă, decât să nu joace nimeni cu mine, mai bine luăm din asta și gaia, nu? Oho, avem bere? Cât e bere? O, ablei bere, ești nebun? Stai mă, bă, cât am eu, mă? Bă, pe stai că înseamnă că trebuie să renunț la... Dar nu merge. Hai, dă capul meu. Dă-ia, de fapt, cred că erau pe poștă. Iu! Mă scos dacă m-am speriat. Ce naiba, mă? Pe cum, mă? Bă, deci ce să vedem? Câți bani am eu aici, da? Deci... bani, trebuie să mergem scoatem. Deci până atunci rămâneți aici. Sau nu mai bine iau eu, fiat. 200 de lei iau așa, de fiat. Iau cu 200 de lei o lansetă din asta. Ne ducem la coș și o luăm. Deci o am în coș acum, da? Bu, o am uite aici. O punem pe unul frumos. Acum mergem la o bancă. Cred că e tocmai la Stentos, dar ne descurcăm noi cumva. Sau, cred că am găsit. Este destul de mult de mers, ok? Va trebui să mergem cu mașina până acolo. Mă scuzați că se vede acea lăguie, dar v-am spus că filmez așa se vede. Uitați, aici am găsit eu un ATM. Nu ai pin, mergi la cea mai apropiată bancă pentru
Uite, așa drumul nostru s-a lungit. Și trebuie să mergem mai mult. Bă, dar nu cred că o să mai filmez cu OBS-ul de acum încolo. Frate, cu cea că se vede mai bine, ca așa, ca așa, ca așa, dar... Dar e super scos. Băi, băieți, lăsați-mă să urc un pic ca să de aici, că deja mă enervează. Ba mai mari, ba mai mici, nu știu cum trebuie să le dau, dar trebuie să-i fac ceva, că nu... Se vede rău, dar chiar... Bă, nu mă întreba și fac aici, de o fac ceva. Așa, nu am merge asta. Verify. Și asta și... Perfect. Atât aici, vedeți voi cum se face ceva. Dar nu știu ce este asta. Mă retrag cuvintele. Am chinuit pe degeaba și n-am făcut nimic. Software, habar n-am ce e aia. Ia-te cu ce viteză trece, bă! Doamne ferește! Da. Bă, da. Habar nu. Bă, eu n-am citit nimic, că nu știu. Nu știu engleză. Stai, ce? Da. Bă, băieți, cam aici se oprește clipul nostru de astăzi. Nu știu de ce s-a întâmplat asta. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe. Eu am fost Albert și v-am pupat.